Eu am impresie sărăcie. Nu mai au curaj tineretul să mai căsătorească, nu au servici, una. Și un copil nu se mai trăiește cum i-am crescut noi, generația noastră. Acum e foarte dificil. Cu pempești, costisitor, foarte, foarte costisitor. Fiindcă nu se mai căsătoresc, n-au servici sărași, n-au casă, n-au unde să se ducă, stau la un loc cu părinții. Din cauza asta. Din cauza statului ăsta, că guvernul ăsta nu face nimic pentru tineretul ăsta. Nu se încumetă tinerii să mai... Nu se mai încumete săraci, că n-au cum, n-au casă, n-au... Eu, de exemplu, am și eu 4 copii, toți sunt plecați în Italia. E scump de crescut un copil acum? Este foarte scump, foarte scump. Pus pampers-ul, laptele sau câte și câte mai trebuie la un copil, ba să mai îmbolnăvește. Nu, să știți că este foarte greu traiul pentru tineret. Așa se face că și numărul tinerelor care decid să devină mame este tot mai mic. Dacă la începutul anului trecut peste 2500 de mămici așteptau să ridice indemnizația de creștere a copilului, acum mai puțin de 2000 de femei se află în această situație. În județul Vaslui se află un număr de 1869 de indemnizații de creștere a copilului, dintre care 1578 sunt mame. Sunt și bărbați care aleg să beneficieze de indemnizația de creștere a copilului. În acest moment, 300 de bărbați schimbă scutece în concedii de paternitate.